Bun găsit, stimați prieteni! Cu voi Mariana Roller și astăzi continuăm să vorbim despre acele elemente fundamentale care stau la baza business-ului nostru, a business-ului de rețea. Astăzi, după cum v-am promis, vom vorbi despre scopuri. Cât de important este să ne stabilim scopuri în business-ul nostru și cum trebuie să acționăm astfel încât aceste scopuri să fie realizabile. Există oameni care nu dau nicio importanță stabilirii scopului, nu stabilesc scopuri în viață, se lasă duși de soartă și desigur că în rezultat nu primesc nimic de la viață. Există oameni care își pun scopuri în viață, însă nu fac absolut nimic pentru a le realiza, adică sunt scopuri virtuale. Există oameni care își stabilesc scopuri în viață, dar foarte greu ajung la un rezultat sau nu ajung deloc, adică fac anumiți pași, însă oricum rezultatul nu este cel scontat. Însă există oameni care își stabilesc scopuri și merg până la urmă, indiferent de orice obstacol, de orice situație, ei ajung la rezultat și primesc de la viață mult mai mult decât ceea ce și-au dorit. Deci, importanța stabilirii scopurilor are un rol aparte în business-ul nostru, în marketingul de rețea. Există foarte multă literatură de specialitate care ne învață cum corect să ne stabilim scopuri, cum să facem astfel ca aceste scopuri să fie realizate în practică. Însă astăzi vreau să vă aduc metoda mea în 7 pași care mă ajută foarte mult să-mi realizez visele și scopurile mele în realitate. Să știți că primul pas despre care vreau să vorbesc este hotărăște-te ceea ce vrei în realitate de la acest business. Deoarece vorbim despre businessul de rețea, desigur că vom vorbi despre acei pași, cum trebuie să ne realizăm scopurile anume în businessul de rețea. Adică vă hotărâți ce vă doriți în realitate de la acest business. Dacă ați luat hotărârea că eu merg înainte, eu mă ocup cu această activitate, mă autorealizez în acest business, desigur trebuie neapărat să hotărâți ce doriți în realitate de la acest business. Cineva dorește să câștige mai mulți bani, cineva dorește, poate să-și construiască o casă, cineva dorește să călătorească, căci businessul de rețea este acel tip de business care vă oferă aceste posibilități, dar trebuie să știți concret ceea ce vă doriți. Următorul pas în realizarea scopurilor este scrieți scopul pe hârtie și cuantifică-l. Să știți că un scop care este doar un vis, care este doar în mintea dumneavoastră, în visele dumneavoastră, să știți că nu poate fi realizat, deoarece el trebuie mai întâi de toate scris, cuantificat pe hârtie. Un scop care este doar virtual, la care dumneavoastră doar vă gândiți, să știți că este un scop fără energie. Atunci când ne scriem scopurile pe hârtie și zilnic le cercetăm, le analizăm, le corectăm, atunci aceste scopuri vor fi neapărat realizabile. Pasul 3. Puneți un termen limită scopului dumneavoastră. Deci scopurile noastre iubesc să aibă un termen limită. Subconștientul nostru, să știți că subconștientului nostru îi plac termenele limite. Deci, indiferent sunt scopuri de scurtă durată sau sunt scopuri de lungă durată, deci fiecare scop trebuie să aibă un termen limită. Căci dacă scopurile dumneavoastră vor avea un termen, să știți că motivația dumneavoastră va fi mult mai puternică. Dacă scopul nu va avea un termen, motivația nu va fi atât de puternică și veți lăsa de azi pe mâine acest scop și desigur că el nu va ajunge să fie realizat în practică. Următorul pas, identifică obstacolele pe care le vei depăși în atingerea scopului tău. Deci este foarte important să vă gândiți cu ce vă veți confrunta, ce obstacole vă stau în cale în realizarea acestui scop, ce stă între tine și scopul tău, de ce nu ești acolo deja, ce te reține sau ce te-ar putea reține în calea spre succesul tău. Și să știți că atunci când veți scrie pe hârtie cât mai multe obstacole, cât mai multe situații care vă pot abține de la realizarea în practică acestui scop, veți fi mult mai pregătit și veți ști mult mai ușor cum să ieșiți și cum să pășiți peste aceste obstacole fără a vă împiedica. Pasul 5.
stabilește-ți acele cunoștințe și aptitudini de care ai nevoie pentru a-ți realiza scopul în practică. De multe ori vă vorbesc la lecțiile mele că, într-adevăr, pentru a realiza ceva nou, este nevoie de a învăța cât mai multă și mai multă informație nouă. Dacă dorești să dezvolți afacerea și businessul de rețea este un business nou pentru tine, desigur că este necesar să studiezi zilnic informații despre acest business, zilnic să asculți cât mai multe traininguri, să citești cât mai multe cărți audio și video. De asemenea, este necesar să frecventezi lecțiile care sunt realizate în cadrul companiei tale. Dacă, de exemplu, activezi în marketingul de rețea și promovezi un produs în compania ta, desigur, atunci când promovăm produsul în compania noastră, desigur că avem nevoie să cunoaștem acest produs, să învățăm informația, toate prioritățile produsului dumneavoastră. De aceea vă chem să cunoașteți cât mai mult despre businessul dumneavoastră, despre produsul dumneavoastră, calitatea produsului, cât și despre prioritățile instruirii care are loc în cadrul companiei dumneavoastră. Pasul 6. Stabilește de ce oameni ai nevoie în echipa ta, stabilește ce oameni sunt necesari în echipă pentru a merge spre atingerea acestui scop. Este necesar să cunoaștem calitățile acestor oameni, este necesar să cunoaștem aptitudinile lor, atât personale cât și profesionale. Atunci când cunoaștem concret de ce fel de oameni avem nevoie, desigur că mult mai ușor acești oameni o să apară în echipa noastră. Și vreau să vă mai menționez încă un lucru destul de important, că acești oameni trebuie să aibă aceleași scopuri ca și dumneavoastră, da? Oamenii care vin în echipa noastră trebuie să privească în aceeași direcție în care privim noi, trebuie să aibă aceleași scopuri, trebuie să aibă dorința de a-și schimba viața spre mai bine. Și desigur vă aduc și un sfat destul de important ca să faceți portretul partenerului dumneavoastră ideal. Adică ce conține acest portret? Trebuie să stabilim vârsta, dacă dorim, de exemplu, parteneri de o vârstă oarecare, specialitatea, de ce nu, calitățile lui profesionale, eu știu, unde locuiește partenerul, din ce regiune, din ce țară, deoarece businessul nostru este un business internațional, desigur că avem nevoie și de parteneri internaționali care vor dezvolta această afacere, acest business. Așa că este necesar să cunoaștem concret care sunt partenerii noștri în businessul nostru, în activitatea noastră. Și ultimul pas, pasul 7, este necesar să facem o listă la toate răspunsurile care le-am dat la întrebările de mai sus și să etapizăm acest proces. Adică să facem un plan. Deci este foarte important să ne facem planul acțiunilor noastre în atingerea scopului. Ce înseamnă un plan? Înseamnă a ne pune acele obiective și strategii, sau mai simplu spus, acei pași care îi vom face pentru a ne realiza scopul. Căci fără a planifica, fără un plan, fără etapizarea tuturor pașilor dumneavoastră, nu veți putea avea succes. Deci, în marketingul de rețea, planificarea timpului este un lucru foarte important. Și să ținem minte că pentru realizarea scopurilor, cel mai important este acțiunea. Deci, cât nu am visat, ce nu ne-am dorit, putem să scriem scopuri, să le etapizăm, dar cel mai important este să acționăm. Dacă o să visăm, da, scopul nostru nu poate fi realizat fără să ne ridicăm din pat dimineața mai devreme sau de pe scaun și să mergem și să realizăm în practică aceste scopuri. Și dacă, de exemplu, dumneavoastră aveți scopuri mai mari sau scopuri mai mici, căci există astfel de scopuri, da? Deci, atunci când avem un scop mai mare, de exemplu, dumneavoastră doriți să vă procurați o casă sau un apartament, deci este un scop măreț, da? Care necesită efort, necesită finanțe, necesită resurse, cum am zis, atât financiare, dar și resurse, nu știu, de timp, desigur, energie, desigur că acest scop măreț
trebuie să fie divizată în mai multe etape. Iar aceste etape sunt acele scopuri mai mici care vă vor ajuta să ajungeți să vă procurați acest apartament sau să vă construiți o casă. Și numai realizând pași mici veți putea obține un rezultat final scontat, dorit. De aceea vă doresc succes. Puneți-vă scopuri în viață și scopurile voastre este necesar să fie mărețe. Dacă o să vă puneți scopuri mărețe, o să știți concret ce doriți de la viață și neapărat o să obțineți rezultate pozitive în viața dumneavoastră și în businessul dumneavoastră. Vă doresc succes!